Trupul bebelușului era înfășurat într-o pungă și avea un ciorap în jurul gâtului. Mâinile și picioarele i-au fost mâncate de animale. Oamenii care trăiesc prin gunoaie au făcut macabra descoperire. Eu cu vreo trei vecini de ăștia de anul trecut, băieți care facem treabă, l-am dat într-o pungă, cu ați strangulat de gât acolo cu un ciorap, o pungă în cap. Noi am fost la vale, am anunțat secția de poliție, că cred că l-au născut și l-au aruncat la gunoi. Mă doare sufletul că să-și urma cu de copii. Trebuia să le la spital. Doamna asistentă de pe salvare, când a venit, a spus că e mâncat din mâini, de picioare, că e strangulat cu cordonul după gât. Eu așa l-am văzut, adică ni s-a părut, că e fără mânuți și fără picioarele, parcă așa ni s-a părut. Cred că ori e mâncat de șobolani, ori cred că e mâncat de câini. Că stau mulți câini aici, tu am și eu copii acasă. Și eu te am copil la școală și se duce la școală și eu te din gunoiul ăsta de aici și așa din mizeria asta mă chinui ca să ne-l țin la școală și eu te strâng bridoane, strâng celofane, strâng hârtii și dau câte 50 de mii la școală. În scurt timp, zona a fost împânzită de criminaliști care vor să afle cine este femeia care și-a aruncat copilul încă de la naștere și mai ales cum a ajuns cadavrul acolo. În zona a fost adus și un câine de urmă. Suspicinăm un caz de pruncucidere, însă putem spune cu certitudine dacă este vorba de o astfel de infracțiune după efectuarea necropsiei care s-a dispus în acest caz. Facem apel către cetățeni, în cazul în care există informații cu privire la acest caz, să ne contacteze la numărul de urgență 112. De asemenea, este posibil ca și mama să aibă nevoie de îngrijiri medicale, având în vedere că e posibil ca această naștere să se fi produs în afara unei unități spitalicești. Necropsia cadavrului va stabili clar dacă micuțul a fost născut mort sau dacă a fost ucis imediat după ce a fost adus pe lume. Există suspiciuni că acesta ar fi fost adus cu o căruță sau chiar din oraș cu mașinile de gunoi.